Producție de 50.000 de euro a fost făcută într-o singură zi. Această reclamă pe care urmează să o vedeți pentru Starbucks a fost generată cu AI. Și astăzi aș vrea să facem un breakdown ca să vedem cum a fost realizată. Un mic disclaimer înainte să începem, această reclamă nu a fost oficial făcută pentru Starbucks, nu avem nicio afiliere, nu am discutat, este strict demonstrativ să vedem ce putem realiza cu AI, care sunt limitele și de asta vreau să-mi scrieți în comentarii ce părere aveți de spotul acesta, realistic vorbind, dacă vi se pare ok, ce putem să facem mai bine, ce nu vă place, dacă se vede că e AI. Așa că hai să urmărim spotul și să trecem mai departe. Înainte să începem, aș vrea să vă spun că acest videoclip a fost realizat cu sprijinul Hixfield de AI. Dacă vrei să generezi și tu spoturi de genul acesta sau ești interesat de AI, Hixfield este platforma potrivită pentru tine, pentru că integrează cele mai noi și cele mai bune modele AI pe care le poți folosi dintr-un singur loc. Aveți linkul din descriere, dacă vreți să vă înregistrați, pe noi ne ajută foarte mult pentru că este un link de referral. Și acum o mare ofertă de Black Friday, până la 65% pentru toate planurile lor. Deci intrați pe Hixfield de AI și vedeți ce oferte au. Prima dată trebuie să găsim o idee, da? Să avem plănuit fiecare cadru, să știm ce vrem să facem și pentru asta ne ajută mai mult ChatGPT. Putem să folosim și asistul din Hixfield pentru că e integrat ChatGPT și în Hixfield, dar nu putem încărca imagini, ceea ce pe mine nu mă ajută, așa că eu am mers în ChatGPT. Foarte simplu, am încărcat poză cu produsul, poză cu personajul meu și i-am descris aici, am nevoie de un spot Starbucks, 20 de secunde, să fie de Crăciun, toate detaliile pe care le-am dorit eu. Stați să vedem dacă găsim și promptul aici. Haideți că am găsit și promptul pe care mi l-a dat ulterior ChatGPT. După cum vedeți, e structurat pe scene și îmi detaliază exact cum este vremea, cum arată cadrul, cu ce a fost filmat, figurație dacă există, ce fac oamenii, lumină și așa mai departe. Detaliile astea sunt foarte importante atunci când generezi imaginile, ca toate să aibă un stil sau să meargă pe o direcție, să ai o liniaritate, să spunem așa. Așa că de asta e foarte important să vorbești cu ChatGPT și să te ajute cumva și el, chiar dacă tu ai deja o idee în cap, eu detaliez lui, îi spui fiecare scenă și cadru cum arată și el îți dă detaliu ca să-ți păstrezi o linearitate, ok? Sigur, multe lucruri din scenariul ăsta s-au schimbat ulterior pentru că, trebuie să tot intervii pe el, să ajungi la ceea ce îți place, dar cumva de la punctul ăsta am plecat eu. După ce avem un storyboard sau o structură, putem să trecem la generările de imagine. În principiu, eu aș zice să generați locațiile, personajele și ulterior să vă apucați de generat cadre. Și cam așa am început eu să generez locația. După cum puteți vedea, am făcut câteva încercări să găsesc o locație care să-mi placă și după care puteți vedea că am început să încep să generez și personajul și am ajuns la ceva de genul ăsta. Bineînțeles, promptul făcut cu ChatGPT, spunându-i, uite, asta aș vrea eu să obțin. Ok. După care am ajuns la ceva de genul ăsta. Am plecat de la o poză cu Starbucks, cu o locație reală. Am generat ceva de genul ăsta. Ok. După care, după cum puteți vedea, am început să generez deja primul cadru. Dar din nou, ChatGPT, cel mai bun prieten al vostru, tot ce vreți să generați, băgați în ChatGPT. Cum v-am spus, locație, personaj și foarte important, produs. Eu am descărcat o poză cu produsul meu de pe internet, da? Și arată ceva de genul ăsta. Am făcut un crop, nici nu trebuie să fie o calitate foarte mare. Important e să se vadă exact ce reprezintă produsul. Și după care puteți vedea că eu am tot generat aici, am făcut și niște teste de video și vă dați seama că nimic nu e ușor, nici măcar în AI, și am testat o grămadă de prompturi, o grămadă de lumini, multe generări probabil nici nu le mai vedeți că mai ștergeam din ele. Dar mi-a plăcut cumva mood-ul ăsta, așa, să pară că e un fel de poveste în interiorul Starbucks și că toată lumea vrea să fie în interior. Ce am făcut pe aici? Și am ajuns la ceva de genul ăsta. Cred că chiar imaginea asta am folosit-o. Bineînțeles, pe fiecare imagine trebuie să intervii, să repari text, logo-uri, poate să adaugi ninsoare și tot așa. După cum puteți vedea, am generat fiecare cadru, foarte multe generări, nu știu, cred că în total am peste 1500 de generări.
Inițial nu am păstrat neapărat o ordine a generărilor, vreau să văd generările care mă interesau, să văd dacă reușesc să le fac, cum ar fi packshot-ul, consistența caracterelor și așa mai departe. Și ca să nu mai rămânem aici pe Hixfield să tot dau scroll, că după cum puteți vedea suntem aici așa. Avem mult de scrollat, vă arăt imaginile pe care le-am generat direct de aici, da? Vi le arăt pe toate pe rând, ca să vedeți și să puteți face și o comparație cu cum a ieșit pe video, da? Avem ceva de genul ăsta. Fiecare cadre, astea două le-am le-am inversat, da? După cum puteți vedea aici se vede că am schimbat logo-urile. O să vă explic imediat și cum schimbăm logo-urile. De exemplu, aici n-a fost nevoie, sunt unele cadre unde nu e neapărat nevoie să le schimbi. Detalii, cad niște firmituri de alune topite, zdrobite și am vrut să nu le văd în generare pentru că probabil m-ar fi încurcat mai mult, dar în același timp am avut un hard time pentru că îmi genera niște bucăți foarte mari și eu aveam nevoie de niște bucăți mici și n-am reușit, dar asta e problema momentan la AI. Oricât de detaliat ai fi pe prompt, nu te ajută, pentru că vedeți și aici mi-a generat niște bucăți foarte mari, dar e ok, funcționează. Până și aici, niște probleme, da, consistența caracterului, un trick pe care eu l-am folosit un depth of field foarte mare ca să nu-ți dai seama exact locația și ce e în spate, dar a păstrat, să știți că a păstrat locația destul de bine și atmosfera. Da, și packshot-ul care mi se pare că e extraordinar, la fel și aici am schimbat logo-urile. Probabil că se vede, dar e mult mai ok decât ce-mi generase el, pentru că îmi pocea tot timpul ochii și gura. După ce avem toate cadrele generate, sau mă rog, v-am zis, nu e neapărat, că nici eu nu le-am luat într-o ordine și nu le-am generat într-o ordine. Eu am încercat să fac cadrele mai grele prima dată și după aceea făceam cadrele mai ușoare, ca să știu dacă schimb sau nu povestea. Că degeaba generam cadrele ușoare și mă trezeam la final că nu reușesc să fac packshot sau nu reușesc să păstrez consistența. Deci ăsta a fost workflow-ul meu. Nu e neapărat cel mai bun, nu e neapărat să-l urmați, dar asta am făcut eu. Acum haideți să vă arăt cum schimbăm logo-ul în Photoshop. Deci cam așa arătau logo-urile generate de către Seedream, pentru că asta cred că e o imagine de Seedream sau Nano Banana, nu mai știu sigur. Dar oricum, după cum puteți vedea, logo-urile sunt destul de pocite, turtite, e groaznic, nu poți să folosești așa ceva. Și atunci soluția pe care am găsit-o eu și cea mai simplă e pur și simplu ștergem logo-urile astea, adică efectiv nu avem nevoie de ele, le selectăm așa și folosim Generative Fill și scriem aici white paper, pentru că dacă îi scrii delete sau dai remove, s-ar putea să încerce să-și genereze fundițele astea roșii. Cel puțin ăsta a fost cazul meu. De asta am folosit eu Generative Fill. Așteptăm să se încarce, până atunci pregătim și noi logo-ul nostru Starbucks. După cum puteți vedea, mi-a făcut fundița asta, care nu mă deranjează că e acolo, deci efectiv poate să rămână așa. Pe mine mă interesează să pot să-mi pun logo-ul, da? I-am dat pur și simplu drag and drop, îl facem pur și simplu mai mic, așa. Și acum îl facem Smart Object pentru a avea control ulterior dacă vrem să mai modificăm ceva, îl mai așezăm aici cum ne place nouă și mergem la Image Adjustment, Brightness and Contrast și aș da un pic din Brightness, sau de fapt nu, haideți că mergem în Image Adjustment, Curves și vreau să-i mai scad din albul ăsta, exact, pentru că în realitate nu ai pure white în condițiile astea de lumină, și atunci ar trebui să fie logo un pic mai puțin luminat, da? După care mergem în Filter, Camera Raw Filter și din temperatură îi dăm un pic spre galben, da? Putem să ne jucăm și de aici din Color Grading și dăm un pic pe Highlight din galben, da, dar atunci o să mai scădem din temperatură. După care, sigur, puteam să facem asta de la început, dar mie mi s-a părut că ajută să intervii și tu cu niște modificări, pur și simplu dăm pe Harmonize. Ai ceva de genul ăsta, ceea ce mie mi se pare folosibil. Deci cam asta e treaba cu logo-urile. Mai târziu o să vă arăt cum schimbăm și textul ăla pe care l-ați văzut sus, unde scrie Starbucks la începutul videoului, da? Dar mai târziu, mai rămâneți un pic cu mine. Și acum, partea voastră preferată,
cum generăm videoclipurile. Nu e vreo filozofie la generările de video, pentru că funcționează exact ca la generările de imagine, adică tot cu ChatGPT îi dai imaginea pe care ai generat-o, cum e în cazul nostru, hai să căutăm și noi aici primul cadru, da? Îi dai lui ChatGPT imaginea asta și îi spui ce vrei să se întâmple. Deci cam asta, nu trebuie să te complici. Îi zici, ajută-mă cu generarea asta video, aceasta este imaginea, aș vrea să fie camera, se mișcă nu știu cum, personajul face nu știu ce, în fundal se întâmplă nu știu ce, deci detaliile tale, da? Cu siguranță și la video nu o să-ți meargă de fiecare dată. Dacă la imagine am folosit Seedream 4.0 și Nano Banana, pe partea de video am folosit Kling, VO3, stai să vedem dacă m-a mai ajutat ceva. Deci avem așa, cel puțin în Hixfield. Avem Kling, care pentru mine e gratuit. Seedance, să știți că Seedance poate să funcționeze, dar ce am observat la Seedance este că acolo unde am logo-uri sau text, mi le strica foarte mult, așa că n-am folosit. Dar cele mai importante e Kling și VO3. V-am zis, nimic nu iese din prima, nici măcar în AI. Prima mea generare a fost ceva de genul ăsta, care după cum puteți vedea am un Dolly In, am folosit cu Hixfield Lite, care are un camera control dacă nu mă înșel. Nu m-a ajutat foarte mult. Unele generări nu mă ajută că e prea încet mișcarea camerei sau se mișcă ea prea încet, deci niciodată nu-ți iese din prima. Cred că acesta este cadrul pe care l-am folosit, dacă nu mă înșel. Da? După cum puteți vedea, arată super bine, adică am generat cam 1500 de video și poze, deci trebuie să stai un pic de el. Deci o zi întreagă, dacă vrei să faci ceva de genul ăsta, trebuie să stai toată ziua pe el. Hai să vedem ce am mai făcut pe aici. Eu le-am făcut concomitent, generam o poză, generam un video, ca să văd, eram și curios să văd ce pot să fac, adică cât de mult pot să întind proiectul ăsta. Cadrele astea sunt super mișto de macro, pentru mâncare, mi se pare că Kling face o treabă extraordinară și Seedream, da? Și hai să vedem un cadru cu clienta noastră, dacă găsim, unde am încercat să o fac să vorbească. Ia uitați-l, VO3. Hello, I'd like to order a toffee nut latte. Deci mișcare mult mai naturală, cum clipește, cum vorbește, dinții sunt mult mai aproape. Și VO3, mă rog, eu am folosit VO3 Fast și VO3 îi face un pic de smooth, dar nu atât de tare ca celelalte. Deci pe mine personal mă ajută la dialog, clar VO3 costă un pic mai mult, dar merită, efectiv merită. Cam așa arată interfața de generare video. Putem să schimbăm de aici modelul, da? Și să zicem că folosim Kling 2.5 pe care eu l-am folosit cel mai mult. Avem aici promptul, mă rog, hai să lăsăm așa. Acum eu am Unlimited dacă folosesc aceste setări, da? Dar nu e neapărat, adică nu m-am folosit tot tipul de Unlimited. Aveți imaginea, promptul, puteți să puneți și niște template-uri de ale lor în cazul în care vă ajută, că de exemplu la Kling, la camera control aveți doar astea două, dar dacă vreți să faceți un efect sau ceva crazy, puteți să folosiți din template-urile astea. Pentru că nu știu dacă știți, dar multe chestii AI pe care le vedeți pe social media și ziceți, mamă ce tari sunt pe Hixfield. Adică, uite, de exemplu, uite că vă arătam pe monitor, doamne, video ăsta la care mă uit acum cu Starship Troopers, ăsta l-am văzut foarte, foarte mult pe TikTok. Deci multe chestii sunt pe Hixfield, adică nu neapărat să generezi spoturi, poți să creezi content efectiv. Bun, și acum să presupunem că am reușit să generăm toate videoclipurile noastre, dar acum trebuie să vedem ce facem cu ele. Cam așa arată videoclipurile mele. Bă, am o imagine aici, wait, what? Ok, scuzați-mă. Dar ele arată cam așa, adică nu au color grade sau ceva, dar totuși v-am zis, au o continuitate. Arată genial efectiv, adică Kling și Seedream pentru mine au fost pe proiectul ăsta cele mai tari și m-au ajutat cel mai mult. Ok, v-am zis, băi, ce facem cu toate videoclipurile astea? Păi, eu le-am băgat în After Effects pentru că, după cum v-am zis, mai sunt niște chestii pe care am vrut să intervin, da? Cum ar fi, de exemplu, primul cadru, am avut foarte mari probleme cu logo-ul și textul, adică ați văzut ce se poceapă acolo textul, oribil.
Acum, eu nu pot să vă învăț în videoclipul ăsta After Effects și să vă fac un tutorial despre cum să faci tracking, cum să pui un text, cum să pui un color grade sau să faci, cum îi zice, compoziție. Lucrurile astea poate le facem în un alt videoclip dacă vă interesează, dar ceva de genul a ieșit. Adică am pus ninsoare, am pus logo-urile, textul. Stai să vedem dacă putem să le dezactivăm fără să stricăm ceva. Bun, deci cam așa e. E bine, dar se poate și mai bine, știi? Adică Starbucks nici măcar nu scrie, e random așa, nu e mișto. Și de asta eu am făcut prima dată, am scos personajul, adică l-am duplicat cum ar veni, stai să vedem care este, tu cred că ești. Da, i-am făcut un rotobraș personajului, să-l avem separat, să nu ne încurce cu măștile pe acolo. După care am completat aici cu Photoshop Generative Fill, am făcut tracking, am înlocuit porțiunea asta și dacă nu mă înșel am înlocuit și logo-ul. Dar logo-ul l-am pus direct peste, adică ăsta, sigla mă refer. Și vedeți, am făcut un tracking pe partea de sus. De fapt, hai să revenim cu toate la loc. Da, am scris după aia eu textul, am pus niște efecte să replice exact textul din generare, pentru că mi-a plăcut și după cum puteți vedea, da, am pus și logo-ul. N-arată exact la fel, dar din nou am făcut un tracking acolo și am pus niște efecte să pară că e din același vibe. Da? După care puteți vedea că am pus niște zăpadă. Am pus zăpadă foarte important când faceți compositing, să nu lucrați doar pe foreground, da? Să încercați să puneți elemente și în background. Pentru că, de exemplu, în cazul meu, eu am pus niște zăpadă în foreground și am pus niște zăpadă în middle ground. Adică în spatele personajului. Deci zăpada asta multă pe care o vedeți, ea nu trece prin fața personajului. Și din nou, zăpada care e în foreground e mult mai mare, sunt mult mai mari fulgi, vedeți? Pentru că, într-adevăr, dacă e mai aproape de cameră, logica este că, fulgii sunt mai mari și atunci de asta avem o naturalețe aici, da? După cum puteți vedea, putem să lucrăm în felul ăsta, pentru că generarea, deși are multe probleme, poate oamenii ăștia arată dubios, adică ce face băiatul ăsta aici? Se roagă? Nu înțeleg. Textul și imaginea asta n-are niciun sens, dar nu te uiți la chestiile astea, pentru că ele sunt în planul secundar, ok? Și în compoziția principală am făcut niște adjustment layer de color grade și compositing. Da, am mai adăugat un glow, un lumetri, un chromatic aberration pe margini, da? Ca să dăm un pic de realism acestei imagini, să nu pară că e generat. Am pus și un grain, după cum puteți vedea. Adică am stat un pic și pe parte de post-producție și de post-procesare a imaginii. Și rezultatul l-ați văzut, da? Și aici la fel am pus ninsoare, din nou am pus în foreground, în background, foarte importante lucrurile astea. Ajută la realism, știi? Pe lângă asta, bineînțeles că am pus muzică, sound effects, motion graphics, pentru că și partea de packshot a fost făcută de către mine, adică n-am generat-o cu AI. Logo-urile, vedeți, că arată mult mai ok, adică efectiv nu-ți dai seama, man, că nu sunt de aici, știi? Deci nu cred că bagi de seamă să-ți dai seama, nu sunt de aici. Știi, le-am înlocuit pe toate, deci și cam asta este. Adică am pus și un disclaimer pentru că, într-adevăr, mi s-a părut că unul la mână care arată profesional și doi la mână ar trebui cumva să pară un disclaimer că cumva imaginile astea au fost generate și sunt făcute perfect, să zic așa. Cam acesta a fost breakdown-ul. Sper că n-am omis lucruri, sper că nu m-am lungit prea tare, sper că ați înțeles. Pe mine mă ajută să-mi dați un feedback în comentarii, să-mi spuneți, n-ai explicat foarte bine aici, puteți să ne arăți asta. Eu o să încerc să filmez de acum încolo procesul efectiv. Dacă văd că vă place videoclipul ăsta, bineînțeles, adică dacă facem vizualizări, dați like-uri și toate cele, facem treabă frumoasă și încerc și eu să mă dedic cumva mai mult. Până atunci, dați un subscribe, dați un like, dați un share. V-am zis, comentariile mă ajută foarte mult, că vreau să comunicăm, vreau să fim o comunitate. Ce să zic, mai departe, să ne vedem cu bine la un nou videoclip, cel puțin la fel de interesant ca acesta. V-am pupat!